Coaliția de guvernare a finalizat lista măsurilor de modificare la codul fiscal. Guvernul urmează să majoreze o serie de taxe, printre care și TVA-ul la locuințe. Se va aplica un TVA de 5% doar pentru o locuință până la plafonul de 600.000 de lei, dar și până în 80 de metri pătrați utili. Dezbat subiectul în continuare cu Alexandru Ispir, agent imobiliar. Bun, Alexandru, bine ai venit la Lev News. Bună ziua, bine v-am găsit. Cum va afecta această creștere a TVA-ului piața imobiliarelor? Cred că e puțin bulversant, mai ales prin faptul că acum 6 luni a fost pus un prag, a fost impus un prag la 140.000 de euro aproximativ. Acum se vorbește de diminuarea acestui prag, care va produce o bulversare în piața imobiliare. Și cred că o să fie destul de greu, mai ales pentru dezvoltatorii care construiesc un anumit preț în condițiile în care materialele de construcție au crescut foarte mult, să se adapteze din nou la o piață în care TVA-ul va fi de 19% pentru construcțiile care sunt peste 600.000 de lei. Deci tu spui că investitorii sunt un pic speriați de această creștere a TVA-ului, mai ales că, dacă cum ziceai, știm că materialele de construcție s-au dublat sau triplat în ultimii 2 ani. Absolut, sunt un pic speriați, nu există predictibilitate, atâta timp cât lucrurile se schimbă odată la 6 luni. Tot ce au construit ei în ultimul timp, până la urmă, s-au bazat pe această cotă de TVA, iar acum, prin toate aceste schimbări, mai ales coroborate cu creșterea dobânzilor, creșterea materialelor de construcție, cererea un pic mai scăzută, cred că va fi destul de greu, mai ales pentru dezvoltatorii în această perioadă care urmează imobiliare. Și cum s-a schimbat cererea de locuințe în ultima perioadă? Ce mai preferă românii? Cererea de locuințe se pare că a scăzut în ultima perioadă, mai ales prin prisma faptului că inflația este destul de crescută, creșterea dobânzilor, a roborului, a IRCC-ului, a influențat în mod negativ cererea. Românii preferă în continuare să-și cumpere o casă decât să se închirie, dar pe fondul acestor creșteri și a tuturor știrilor negative și a războiilor din Rusia, se pare că piața intră într-o scădere a cererii. Și mai ales în perioada aceasta de vară, care oricum cererea este mai scăzută decât în mod curent. Deci îți este un pic mai greu să poți să ai niște clienți adevărați în care să le preziți un apartament și să obții și o cumpărare, cum am zice. Cu siguranță. Este cu atât mai greu cât începe să crească numărul de locuințe în piață spre vânzare, iar cererea să scadă. Și atunci începe să devină ușor-ușor o piață a cumpărătorului în defavoarea vânzătorului. Îți mulțumesc foarte mult, Alexandru. Îți doresc o zi foarte frumoasă. Mulțumesc pentru intervenția la Lev News. Cu multă plăcere. O zi frumoasă.